Iașul e orașul marilor iubiri, Iașul e orașul tramvaielor pictate și facem stație aici la regiunea în obiectiv să discutăm despre evenimentele care se desfășoară în luna martie și care s-au desfășurat de la începutul lunii martie. Alături de noi se află președintele Asociației Pasionaților de Transport Public Tramclub Iași, Silviu Teodor Stanciu. Bună ziua și bine ați revenit la noi! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație! Frumos, tramvaiul tramvaielor care s-a lansat de când? S-a lansat de pe 4 martie, în proximitatea zilei aniversare de 1 martie, atunci când s-au sărbătorit 118 ani de când a circulat tramvaiul pentru prima oară la Iași și 120 de ani de când s-a semnat decretul prin care era înființat sistemul de transport public electric cu tramvaie la Iași de către regele Carol I la 1898. Aha, deci... Este important de reținut un lucru, că deși Iașul a fost al 5-lea oraș din țară în care s-a introdus tramvaiul, din cauza declivităților nu s-a putut introduce tramvaiul tras de cai, așa cum s-a întâmplat la Timișoara, dar iată, Iașul este primul oraș din România care a introdus tramvaiul electric. Deci celebrăm cei 120 de ani pe data de... Sărbăm în luna martie, deci de la începutul lunii martie, pentru că a fost un întreg șir de evenimente. Interesant este coincidența că fix la 2 ani de zile de când regele Carol I a semnat decretul, la 1 martie 1900 a circulat pentru prima oară tramvaiul electric la Iași, între gara mare din Iași și hală, traversând practic centrul vechi al orașului. Da, tramvaiul electric... Este și o expoziție, nu? Este adevărat și expoziția este găzduită de Muzeul Municipal din Iași. Expoziția este cea mai mare dedicată până acum transportului public cu tramvaie la Iași. Sunt 5 săli amenajate în incinta muzeului. Sunt obiecte foarte vechi, de exemplu controller și sistem de frânare cu lanț de la vechile tramvaie nemțești AEG, primele tramvaie care au circulat la Iași, plus o colecție impresionantă de bilete, de diferite piese, dar și elemente interactive, cum ar fi o evoluție a scaunului de tramvai, de la scaunul din șipci de lemn până la scaunul contemporan din masă plastică cu tapiserie. Cu care oamenii pot interacționa efectiv, nu? Se pot așeza, pot reintra în atmosfera de altă dată și în aceea sală vor regăsi, de exemplu, și 4 tipuri de compostoare de bilete, compostoare mecanice, din 1978, când a fost introdus pentru prima oară compostorul la Iași, până în vremurile noastre. Până când este deschisă expoziția? Expoziția este deschisă până pe 25 martie, până la finalul acestei săptămâni, însă conducerea Muzeului Municipal își dorește prelungirea acestei expoziții, tocmai pentru că au fost foarte mulți doritori, foarte multe persoane curioase au pășit pragul muzeului și ne bucurăm că aceasta va putea fi prelungită. Vom afla zile viitoare dacă o săptămână sau 2. Ceea ce e foarte bine, e un prilej pentru cei care ne urmăresc și care poate n-au văzut expoziția să vină la noi și să vadă, să vină la noi în oraș. Știu că sunt și niște ateliere de... Este adevărat, pentru copii, ateliere de machetare. Căutăm să reconstruim vechile tramvai ale Iașului. Ce interesant. Sunt deja planificate 5 ateliere de machetare. Și imagini. 2 dintre acestea s-au și desfășurat zilele trecute. Iată, în imagini, copiii reconstruiesc tramvaiul AEG, tramvaiul de epocă al Iașului, supranumit Papa Tram, bunicul tramvaielor. Vă aduceți poate aminte de seria de reviste lansată acum 5 ani de Asociația Tramclub cu sprijinul companiei de transport public, prin care căutam să-i educăm pe copii, să le prezentăm avantajele utilizării mijloacelor de transport public în comun și nu automobilului personal. De la ce școală sunt copiii care au participat la ateliere? Acum în imagini sunt copii de la un studio de muzică din oraș, dar au fost în dimineața aceleiași zile copii de la Școala Generală Ionel Teodoreanu, apoi vor veni copii de la Școala Ion Holban și de la grădinița cu program prelungit numărul 13 din Iași. Din ceea ce văd eu, par foarte atrași de ceea ce se întâmplă acolo. Au fost captivați, pentru că în afara construcției propriu-zise a machetelor, am căutat să le și povestesc amănunte picante, incitante din istoria tumultoasă a tramvaiului ieșean. Nu doar despre Papa Tram, ci și despre Doru, tramvaiul de sărărie. Foarte interesant acest tramvai, care practic apare și pe afișul expoziției. Este singurul tramvai care a fost proiectat și construit la Iași și poartă numele orașului. Iată cel roșu pe care l-au acum
micuții în mână și ne dorim foarte mult să se poată realiza o replică a acestui tramvai în anii viitori și să-l readucem pe șinele orașului. Dacă cei mici au ocazia să reconstituie aceste tramvaie chiar acolo prin aceste ateliere de machete, cei mari au putut vizualiza un documentar. Așa este, un documentar realizat chiar de TVR Iași. Colegii noștri, Oana Lazar împreună cu Relu Taboră. Exact, în seara de miercuri, în cursul săptămânii trecute, la Ateneul din Tătăraș, o lecție interesantă, în special pentru cei tineri. M-am uitat cu atenție la studenții prezenți în sală, care erau captivați de informațiile din acel material foarte riguros realizat. Sunt materiale deosebit de importante pentru viitor, pentru posteritate, care ne arată istoria pe care practic o trăim și este necesar ca pentru viitor să ne cunoaștem întâi de toate trecutul. Ce mai faceți în martie? Ce alte evenimente organizați? Tocmai am încheiat duminică cel de-al doilea eveniment Descoperă tramvaiele trecutului în rondul din Târgu Cucu. Acum 2 duminici a fost prezent tramvaiul de epocă, AEG, în rond. Le-am oferit informații celor prezenți, iar săptămâna trecută tramvaiul din imagini, da. Tramvaiul de tip ITB, în care sigur s-a oferit și Eugenii. Cunoașteți că din toamna anului trecut acest tramvai a fost inclus în proiectul cultural Tramvaiul Comunismului, pe care îl vom relua de îndată ce vremea se va îndrepta, astfel încât duminică de duminică vom merge din nou pe traseul Târgu Cucu, Cug, Copou, din nou în Târgu Cucu, să prezentăm ieșenilor transformările structurale, arhitecturale și sociale prin care a trecut orașul Iași în timpul regimului comunist. Revenind la activitățile din ultimele 2 duminici, ieșenii au putut să vadă imagini de arhivă cu aceste tramvaie în timp ce ele funcționau la Iași odinioară și au putut să își facă fotografii gratuite, să plece acasă cu o poză la minut cu tramvaiele de epocă. Acțiunea a fost susținută de compania de transport public în contextul aniversării celor 120 de ani de tramvai electric la Iași. Și cum primesc ieșenii toate aceste evenimente? Cu entuziasm, unii dintre ei cu nostalgie, tinerii cu foarte multă curiozitate. Am fost surprins ca în pofida vremii, în a doua duminică, să fie prezente aproximativ 80 de persoane. Cei drept că în prima duminică au fost aproximativ 200. Dar iată, chiar și pe ger, cu ninsoare, lumea și-a găsit timp și a venit alături de noi, lucru care ne-a bucurat foarte mult. Dacă vă interesează ceea ce urmează și ce alte activități vor avea loc, puteți intra și pe pagina de Facebook Asociația Pasionaților de Transport Public Tram Club Iași și găsesc evident toate detaliile necesare. Vă mulțumim mult de prezență, vă mulțumim mult pentru interes și pentru ceea ce faceți pentru comunitatea ieșeană și vă mai așteptăm la noi cu alte tramvaie pictate, pentru că vor exista. Nu ne oprim la cele 10 tramvaie pictate. Vă mulțumim și dumneavoastră de atenție, vă dorim să aveți parte de o după-amiază foarte frumoasă. Nu ratați astăzi de la ora 18 aveți telejurnal, de la ora 18 și 30 de minute pe TVR3 aveți cap de afiș, de la ora 19 pe TVR Iași aveți Actual Regional. O zi bună și o seară foarte frumoasă!